Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vreau să vă invit să decorăm ouă cu șervețele. Nu e cea mai tradițională metodă, dar e o bună ocazie de activitate plăcută în familie. Să începem! Întâi de toate, voi spăla ouăle în apă curată în care am turnat un strop de săpun, frai conștiincios cu un burete puțin abraziv, le-am clătit conștiincios în apă curată, după care le-am pus la fiert în apă cu sare. Durează circa 8 minute pentru a obține niște ouă fierte tari. Cât fierb ouăle, nu strică să pregătim șervețelele. Am aici un model floral. Când alegeți un model, e bine să vă orientați spre unul care să se potrivească pe suprafața unui ou. Puteți alege ce culoare vreți. Trebuie să vă spun că pentru ouăle reușite cu șervețele albe, trebuie să folosiți ouă albe. Pentru șervețele colorate pot fi bune și ouă nu neapărat albe, dar mai deschise ceva la culoare. Se pare că există și o metodă de a deschide culoarea cojii de ou. Chiar vreau să o testez cât de curând, așa că stați pe aproape. După cum vedeți deja în filmuleț, avem nevoie doar de al treilea strat din șervețel, cel cu model, așa că îl desprindem și îl punem la îndemână. Ne mai trebuie albușul de la un ou, o pensulă și o forfecuță. Cu forfecuța tai modele mai mici sau mai mari din șervețel. Inițial foloseam bucăți mai mari, dar am descoperit că bucățelele mai mici de model sunt mai ușor de manevrat și potrivit. Ung suprafața oului cu albuș, după care încep să aplic bucățile de șervețele, apăsând ușor cu degetul înmuiat în albuș pe fiecare părticică din bucățica de șervețel, pentru ca hârtia să adere la suprafață fără bule sub stratul de șervețel și fără cute. După ce am atașat o bucată, de unde aceasta s-a terminat, atașez o a doua fâșie, lipind-o prin presare ușoară cu degetul înmuiat în albuș. Continuăm așa până am învelit întregul ou, apoi caut să acopăr eventuale goluri rămase între bucățile de șervețel. Aici folosesc eventual cele mai mici decupaje, floricelele sau chiar bucăți de șervețele, doar cu culoarea de bază. Dacă în timp ce întindem o hârtie de șervețel, acesta tinde să acoperă un model, o floare, figurină lipită anterior, recomand să decupați bucata în așa fel încât să nu se suprapună peste vechiul desen. Aceasta vă va asigura un rezultat final îngrijit, fără suprapuneri inestetice. Când e gata, mai ungem toată suprafața cu un strat superficial de albuș și punem la uscat câteva ore. Asta e tot. Niște mâinuțe îndemânatice, nu e chiar cazul meu, recunosc, pot face cu această tehnică mici bijuterii. Sunt foarte decorative și pot fi oferite și cadou. O zi minunată îți doresc în continuare. Bye bye!